Mai știam că eu judec din loja trupului meu, a trupului meu favorizat, că orice opinie aș rosti, nu o pot rosti decât din această postură, căci nu mă pot, deși sunt actor, metamorfozat din fată de împărat în broască și din broască în fată de împărat. Sunt om, o lume instalată în universul pielii în care m-am născut. Iar pielea în care ne naștem este întocmai ca un sac gol. Inițial, omul este un sac de piele cu formă omenească. În el se depozitează și se autopompează viața și niciodată n-am să pot evada din acest sac de piele, fără fund, în ultimă instanță nesimțitor, decât prin autonimicire. Loja trupului nostru e capitonată cu catifea, e ornată cu podoabe. De aici urmărim comedia cutremurătoare a trupurilor ce se vânzolesc în fața noastră și independent de noi. Cutremurătoare, e adevărat, dar independentă de noi. Loja trupului nostru și trucul scenic ne ajută să înregistrăm numai superficial, sentimental, artistic, senzația ucigătoare a milei depline. Mila fiind, la urma urmei, unul din mijloacele autoconservării omului.